De traficul din strâmtoarea Ormuz, România, dumneavoastră ați dat o declarație că România se va implica legat de securitatea din acea zonă. În ce mod concret se va implica România? Da. Suntem cumva într-o situație similară cu cea din Coaliția de Voință. Da? Adică suntem în pregătirea unei intervenții care se va întâmpla în momentul în care nu va mai exista război în zona respectivă. Și mai departe de atât, poate să fie o soluție diplomatică, poate să fie o soluție la limită. Astea sunt scenarii, dar tocmai de asta, ca și la Coaliția de Voință, care s-a întrunit de un an și discută ce se va întâmpla în secunda în care va fi o încetare a focului, așa și acum România este parte din aceste discuții care prevede pentru fiecare dintre scenarii care este acțiunea comună a țărilor. Domnule președinte, Parlamentul a adoptat ieri legea pentru combaterea